Bună ziua! Astăzi suntem la rezolvarea bacalaureatului 2025 la chimie, profil real, și astăzi vom rezolva itemul care cred că le dă cele mai mari bătăi de cap a elevilor, itemul 5, care este o problemă de calcul. Deci să trecem la rezolvare. Robinele sintetice, ca și cele naturale, prezintă cristale de oxid de aluminiu cu impurități de crom, care le conferă proprietăți optice și culoare specifică. Pentru lazerelor sunt potrivite robinele care conțin 0,2% de crom, iar pentru bijuterii, cele roșii purpurii, cu un conținut de crom de 1,2%. Rezolvă problema. Hidroxidul de aluminiu, obținut la interacțiunea soluției care conține 53,4 grame de clorură de aluminiu cu 400 ml soluție de hidroxid de sodiu, cu concentrația molară de 1,5 mol pe litru, a fost supus reacției de descompunere. Calculează masa oxidului de aluminiu obținut în urma acestor reacții, partea de masă a cromului în cristalul de rubin sintetic cu masa de 10,4 grame, care conține oxidul de aluminiu obținut, și indică cărui domeniu de utilizare vor corespunde rubinele cu această compoziție. Deci, orice problemă se începe cu SD. Ce avem noi? Citim cu atenție condiția și extragem din ea informația, care ne este dată. Interacțiunea soluției care conține 53,4 grame de clorură de aluminiu. Deci, noi avem masa la clorura de aluminiu, aluminiu clor 3, este de 53,4 grame. După care mai avem și soluții de hidroxid de sodiu cu volumul ei de 400 de ml. Deci, volumul soluției de natriu H este de 400 de ml. Și mai avem concentrația acestei soluții. Concentrația lui natriu H este egală cu 1,5 mol pe litru. Așa, aici mai avem într-o întrebare că masa rubinului sintetic este egală cu 10,4 grame. Introducem și asta în SD. Deci avem masa de rubin egală cu 10,4 grame. Așa, acum tragem o linie sub acest SD și o să trecem la ceea ce se întreabă. Da, se întreabă la noi, în primul rând, să găsim masa la oxidul de aluminiu, aluminiu 2O3, așa, pe asta nu cunoaștem. După care trebuie să găsim partea de masă a cromului în cristalul de rubin cu masă de 10,4 grame. Partea de masă se notează cu litera omega. Și la partea a doua ne întreabă cărui domeniu de utilizare vor corespunde rubinele cu această compoziție. Deci, pe noi ne interesează domeniul de utilizare. Cam aceasta a fost toată informația pe care noi am putut să o extragem din SD, din condiția problemei. Acum trecem la rezolvare. În primul rând, scriem ecuația reacției. Aici o să avem
câteva, mai concret două. Prima reacție care a avut loc este reacția de obținere a hidroxidului de aluminiu la interacțiunea soluției de clorură de aluminiu cu soluția de hidroxid de sodiu. Deci, aluminiu clor 3 a interacționat cu natriu OH. În rezultat s-a obținut o reacție de schimb, da? Aluminiu OH de 3 ori plus natriu clor. Așa, prima reacție este scrisă. O egalăm. Orice reacție deodată ce scriem, o egalăm. Începem cu egalarea metalelor. Aluminiu 1, 1, natriu 1, 1. Mai departe, aici avem 3 atomi de clor, aici 1. Punem 3 în fața la natriu clor. S-a modificat și numărul atomilor de sodiu, înseamnă că punem 3 în față și la natriu OH și grupele OH sunt egalate, 3 și 3. Următoarea reacție este între, deci, hidroxidul de aluminiu obținut a fost supus reacției de descompunere. Hidroxidul de aluminiu știm că este o substanță insolubilă, iar hidroxizii insolubili la încălzire se descompun. Deci, aluminiu OH de 3 ori la încălzire se descompune în oxid de aluminiu, aluminiu 2O3 și apă. Iată așa, noi și-am ajuns la oxidul de aluminiu, masa căreia se cere noi să o aflăm. Așa, egalăm și reacția asta. În primul rând aluminiu, punem aici 2. Hidrogenii ce avem 6 în partea stângă, 2 în partea dreaptă, punem 3 în față la apă. Și oxigenii aici 6, 3 plus 3, 6, la fel este egalată. Următorul pas care îl facem în rezolvarea problemei este să subliniem substanțele despre care merge vorba în problemă, despre care ne sunt date, date, cifre, da? Și cele care le vom precăuta. În primul rând, asta este clorura de aluminiu, asta este hidroxidul de sodiu, da? Despre ele ne sunt date careva cifre. Asta este oxidul de aluminiu, aluminiu 2O3, și substanța care leagă aceste două reacții este hidroxidul de aluminiu, care pe noi tot ne interesează, așa un fir de ață, da, care leagă aceste două ecuații de reacție. După ce am subliniat substanțele, desubt, da, la ecuația reacției, scriem numărul de mol pentru fiecare substanță. Numărul de mol corespunzând cu coeficientul care stă în fața substanței. Dacă nu e nimic, asta înseamnă că e 1. De aluminiu clor 3 avem 1 mol. De natriu OH avem 3 mol. Aluminiu OH de 3 ori 1 mol. Între a doua reacție avem 2 mol. Și aluminiu 2O3, 1 mol. Mai departe, ce facem? Căutăm numărul de mol pentru substanțele care ne sunt date. În cazul nostru este masa la clorură de aluminiu, o să găsim numărul de mol, și pentru natriu OH. Masa la aluminiu clor 3 este dată de substanță, da, dar noi ne interesează nu. Nu pentru aluminiu clor 3 se va găsi după formula. Masa clorurii de aluminiu împărțit la masa ei molară. Așa, masa ne este dată 53,4 grame. Masa molară o calculăm utilizând tabelul periodic. Aluminiu din tabelul periodic are 27,
masa lui atomică și clorul 35 înmulțit cu 3, le adunăm, se primește 133,5 gram pe mol. Nu este nevoie să o calculați aparte, dacă vă este mai comod jos, calculați aparte, dacă nu, o introduceți deodată în formulă. Și se primește 0,4 mol. Așa, mai departe, mai avem careva date despre natriu OH. Calculăm pentru el. Nu de natriu OH, reieșind din volumul soluției și concentrația ei, dar aici să trageți atenție, chiar și cu cursiv au evidențiat că sunt 400 de mililitri de soluție cu concentrație 1,5 mol pe litru. Deci aici avem litri, de aici mililitri. Mililitri trebuie trecuți în litri și asta va fi 0,4 litri, da? Împărțim cu 1000. Deci, nu, utilizând volumul soluției și concentrația ei, se va calcula în felul următor. Volumul soluției de natriu OH se mulțește cu concentrația soluției de natriu OH. Mililitri am spus că trecem în litri neapărat, 0,4 litri, înmulțim cu 1,5 mol pe litri și într-așa fel litrii se vor simplifica și va rămâne doar molul, unitate de măsură pentru nu. 0,4 înmulțit cu 1,5 se primește 0,6 mol. Acum, ce vedem noi? Avem date și despre aluminiu clor 3, cantitatea lui de substanță, avem cantitatea de substanță și pentru natriu OH. Cum să determinăm care dintre ele o utilizăm în calcule? În așa mod, când ne este dată concentrația pentru ambele substanțe, adică cantitatea de substanță pentru ambele substanțe inițiale, este vorba de determinarea excesului. Deci una dintre ele ar trebui să se afle în exces. Cum determinăm asta? Facem un raport dintre cantitatea de substanță pe care noi am aflat-o și cea care este în ecuația reacției. Deci este 1 mol și 3 mol. Trebuie să aflăm raportul dintre nu la aluminiu clor 3 raportat la 1 mol și nu de natriu OH raportat la 3 mol. Substituim cu date, da? Care este mai mare sau mai mic. Substituim cu date. Nu la aluminiu clor 3 0,4 mol împărțit la 1 mol. Nu la natriu OH 0,6 mol împărțit la 3 mol. Și iată de aici, din acest raport, deja noi determinăm care este mai mult și care mai puțin. Care valoare este mai mare? 0,4 la 1, 0,4, 0,6 la 3, 0,2. Clar că 0,4 este mai mare decât 0,2. Niciodată nu comparăm cantitățile de substanțe inițiale, da, care le-am calculat, că așa, aparent, ne pare că nu de natriu OH e mai mare, că 0,6 e mai mare decât 0,4. Dar când facem acest raport, se vede că clorura de aluminiu este în exces. Asta și scriem că aluminiu clor 3 este în exces. Ce asta înseamnă? Asta înseamnă că noi avem mai multă clorură de aluminiu. Ea este în exces. Ea va rămâne în urma reacției, iar tot hidroxidul de sodiu se va consuma. Cât hidroxid de sodiu a fost, atâta hidroxid de aluminiu se va forma.
Deci noi, anume cantitatea aceasta de 0,6 mol, o vom utiliza pentru a afla nu de aluminiu OH de 3 ori. Noi putem să facem raportul mai jos, tot așa cum am făcut aici pentru a afla cine e în exces, dar putem să-l calculăm și din ecuația reacției și asta tot va fi notat corect. Deci nu neapărat să trecem mai jos în raport. Putem să calculăm și din ecuația reacției în cazul în care noi am indicat, iată, în așa mod cantitățile. Deci dacă noi avem 0,6 mol de natriu OH, de aluminiu OH de 3 ori, cât se va primi? 0,6 înmulțim cu 1 și împărțim la 3 și asta va fi 0,2 mol. Nu de aluminiu OH de 3 ori, care s-a obținut în prima reacție. Cât s-a obținut în prima reacție, toată această cantitate de substanță, toți acești 0,2 mol, au fost supuși reacției de descompunere. Atunci, câți mol de aluminiu 2O3 se vor forma? 0,2 mulțit cu 1 și împărțit la 2, 0,1 mol. Acum, când am aflat cantitatea de substanță de aluminiu 2O3, putem să-i găsim și masa lui care se cere în condiție. Masa la aluminiu 2O3 va fi nu de aluminiu 2O3 înmulțit cu masa lui molară. Așa, nu l-am găsit aici, în ecuația reacției, 0,1 mol. Masa molară o calculăm utilizând tabelul periodic. Masa atomică la aluminiu 27 înmulțit cu 2 plus 16 înmulțit cu 3 și va fi 102. Da, 102 gram pe mol. Obligatoriu scriem unitățile de măsură. Nu uităm, fiindcă pentru asta se dă un punct. Dacă undeva am scăpat o unitate de măsură, am pierdut și acel punct. Și aici e ușor de calculat, va fi 10,2 grame de oxid de aluminiu. Așa. Asta, prima parte, noi am răspuns-o. Următoarea ne interesează partea de masă a cromului în cristalul de rubin sintetic cu masă de 10,4 grame, care conține oxidul de aluminiu obținut. Deci, ce avem noi? Un rubin întreg, care cântărește 10,4 grame. El conține oxid de aluminiu obținut, cât am obținut 10,2 grame, și restul este impuritatea de crom. Cât crom avem noi acolo? Deci, masa cromului va fi egală cu masa rubinului, acel întreg, da? Rubin pe care noi îl avem, minus masa oxidului de aluminiu, care noi l-am aflat. Deci 10,4 grame minus 10,2 grame și va fi 0,2 grame. Iată atât. Crom se conține între acest rubin, 0,2 grame. Acum, noi trebuie să aflăm partea de masă a cromului, omega. Partea de masă cu ce va fi egală? Cu masa cromului împărțit la masa rubinului și înmulțit cu 100%. Deci 0,2 grame împărțim la 10,4 grame și înmulțim cu 100%. Și asta va fi egal cu 1,9%. Iată atât va fi partea de masă a cromului în rubin. Și ne-a rămas doar să indicăm cărui domeniu de utilizare va corespunde rubinul cu această compoziție. Vedem că pentru producerea lazerelor
sunt potrivite rubinele care conțin 0,2% de crom pentru bijuterii cu un conținut de 1-2%. Noi avem 1,9, acesta se încadrează în intervalul pentru producerea bijuteriilor, înseamnă că așa și scriem. Că va fi utilizat pentru bijuterii. Așa, da? Deci 1,9%, de aici reiese că va fi utilizat pentru bijuterii. Și răspunsul A este masa la aluminiu 2O3, care noi am aflat că este 10,2 grame. Deci masa la aluminiu 2O3 este 10,2 grame. B, partea de masă a cromului este 1,9%. Și am spus că va fi utilizat pentru a produce bijuterii. Așa. Dați să vedem încă o dată problema rezolvată. Ne-am încadrat taman pe pagină. Am ocupat tot spațiul și am obținut cele 14 puncte pentru o rezolvare corectă a problemei. Sper că v-a fost clar și util și vă aștept la lecția următoare, unde vom discuta unele proprietăți chimice a substanțelor anorganice.